spicul de grâu și plava. Un lan de grâu se legăna odată sub adiera blândă a vântului de vară. Spicele încărcate de boabe se plecau spre pământ. Pe toată întinderea aceea, numai câteva spice stăteau cu capul sus, privind cu semeție deasupra lanului. Ce mândre suntem noi, zicea cu îngânfare unul dintre spice. Nu ne plecăm deloc, pentru că, la drept vorbind, noi stăpânim poporul de spice, suntem deasupra tuturor. Așa ar fi, a răspuns spicul, care era mai gârbovit ca toate celelalte, de nu s-ar întâmpla ca în spicul vostru să nu fie decât pleavă. Noi, care suntem aplecate, purtăm pe spic doar boabe grele, rod aurit, din care ori crește la anul alte fire de grâu și multe alte spice. Spicul cel țanțu și-a început să râdă. Dacă ai să cobori așa mereu, de greu ce ești, ai să ajungi la picioarele mele, pe când eu voi rămâne mereu sus. Vorbind așa, s-a auzit un foșnet. Spicul cel gol, cu capul sus, s-a și uitat să vadă. Erau secerătorii, tăiau grâul, îl făceau snopi, curând a căzut lanul. Spicul cel plin era de asta dată lângă cel gol. Acum nu mai privești cu semeție spre noi, a spus spicul cel plin. Nu mai privesc, dar oamenii au să mă aleagă, să-mi dea un loc de cinste, s-a lăudat iar spicul cel gol. N-a trecut mult și a început trăierișul. Din spicul plin au căzut boabe mari și grele. Ce boabe, grâu de soi, au spus trăierătorii, îl ținem de sămânță, din el vor crește în anul ce o să vie bucate și mai multe. Spicul găunos a sunat trist din frunze și nici o boabă n-a căzut din el. S-a sfărâmat, s-a făcut numai pleavă. Dați pleava asta la o parte, au spus trăierătorii, nici oile n-au să o mănânce. Și l-au împins încolo cu piciorul. Așa se întâmplă când ești lăudăros și țanțoș. Lauda de sine nu miroase a bine.